Bună ziua! Astăzi mi s-a permis să-mi fac de cap cu bani mulți. Dacă aș fi un copil de bani, gata, fiți atenți la mine. Am aici un laptop, un Sony Vaio, după cum se vede, funcțional. Dacă să dăm și drumul. Așa. Da. Așa, bun. Deci, luați aminte, ce aș face eu cu un laptop dacă aș avea bani. Sunt la țară. Vende și pui. Nu să sperie de treabă. Nu, pe dracu. Uite ce am filmat cum se taie un laptop. Da? Am filmat cum se taie un laptop. Cu toporul ăla mi-l tăiat. Dar cu ce? Păi, tu crezi că ești nebun, băi, Aline, mă? Mă strici dracu toporul. Nu să strigă. Nu la dracu să-l lea. Nu ajut metale o bucată. Dau dracului topută, nu strica tu toporul, că eu n-am chilă să dau pe el. Îți dau eu de-aia de polizor. Da, asta nu-i de tăiat, asta e de tăiat nerne, bă, de dracu până el de ele. Uite, ăsta e procesorul. Vezi? Da, uite, vezi, uite aici, să și cunoaștem unde A, te mă, lasă, în plastic, mă. În plastic, da. Du-te, bă, de aici. Nu, du-te.